În 1862, Bucureștiul modern abia se năștea, iar politica românească devenea brusc periculos de intensă. Barbu Catargiu, primul șef de guvern al României Unite, conducea conservatorii cu o fermitate rece. El se opunea reformelor grăbite, iar disputa despre pământ și putere a aprins întregul oraș. Pe 8 iunie, după o ședință la Mitropolie, Catargiu a urcat în trăsură fără escortă suficientă. Atunci s-a auzit împușcătura misterioasă, iar premierul a căzut mort, chiar în inima capitalei. Ucigașul nu a fost prins niciodată, iar ancheta a rămas plină de suspiciuni și tăceri. Unii au vorbit despre o conspirație politică, alții despre un act izolat, imposibil de explicat. Moartea lui Catargiu a zguduit tânărul stat român și a arătat cât de fragil era. A fost primul mare șoc politic al României moderne, iar ecoul lui se simte și astăzi.